plăcută. În fine, ceea ce ai spus, pot să spun că este 99% adevărat. Nu știu ce ar fi acel 1% care ar putea fi eventual pus în chestiune. Da, am încercat să surprind lumea Parisului din cât mai multe unghiuri. Personajele comunică între ele, chiar dacă nu sunt rude sau prieteni sau vecini, prin simplu fapt că trăiesc în același oraș, ajung să comunice, repet, fără să-și dea seama de comunicarea aceasta care există și pe care eu încerc să o surprind. Încerc să surprind faptul că Parisul este de fapt un organism și populația lui, persoanele, fiecare câte o celulă, mă rog, e o comparație destul de facilă, s-a mai făcut, nu încerc să fiu original la faza asta. Oricum, asta ar fi ideea până la urmă și acel conducător de metrou și paznicul de la Louvre și ospătarul din Montmartre și profesorul universitar și medicul și toți cei care trăiesc în sosul acesta se contaminează și ajung să rezoneze, chiar și fără să-și dea seama, cum spuneam. Ca scritură, da, nu am vrut să mă implic, am vrut să stau deoparte ca autor și să las personajele să se desfășoare. De aici, sarcasmul și ironia sunt într-adevăr implicite. Nu dau lecții, apropo de morală, într-adevăr, nu sugerez conduite morale, nu sugerez nimic de genul acesta. Am scris această carte pentru bucuria de a o scrie și, din câte îmi dau seama, bucuria este și de partea cealaltă, nu? A cititorului. Vă propun în continuare să vă citesc două proze, ca să intrăm într-adevăr în substanța cărții, să auzim și aici. Prima ar fi avertismentul. Rama de metrou tocmai pornise din stația Charonne. Călătorii care nu prinseseră un scaun liber se rezemau de pereți și de uși sau încercau să se agațe de o bară. Odată ce toți își găsiră locul și poiala încetă, privirile pasagerilor se fixară care în tavan, care pe geamuri sau în ceapa vecinului, evitând în orice caz să se intersecteze cu altele. Norocoșii care stăteau jos își putură scoate cărțile și se scufundară în lectură. Alții frunzăreau revistele distribuite gratuit. Mulți din cei ce se legănau pe picioare ascultau muzică sau audiobook-uri la căști. Ceilalți se delectau cu valsuri și polci clămpănite la acordeon de un muzicant matinal sau încercau să le ignore. Într-un colț, un grup de turiști indieni zbâria cu nasul o hartă de buzunar, comparând mereu punctele marcate pe traseu cu bulinele luminoase ale afișajului electronic. Zgomotul boghiurilor acoperea monoton aproape orice discuție. Câțiva își dăgeau odihna insuficientă cu un pui de somn. 3 boschetari, ghemniți direct pe podea, își începeau ziua cu o sticlă de vin roșu. Atenție, stimați pasageri! Suntem informați că în primele 2 vagoane au fost semnalați furți de buzunare. Se auzi din difuzor vocea conductorului. Pentru siguranța dumneavoastră, sunteți rugați să vă supravegheați îndeaproape bunurile personale. Mâinile abandonară barele și se strânseră imediat lângă corp, palpând și asigurând buzunare și poșete. Căștile ieșiră din urechi, cărțile și ziarele se închiseră în poală, fundurile se strânseră, iar hainele fură adunate pe burtă. Privirile prinseră să alunece în jur, cântărind pericolul cu pase scurte. Dacă se întâlneau, coborau brusc și începeau să amușine ochii. Nimeni nu dorea să se vadă că îi suspectează pe toți sau să constate la rândul lui că e considerat infractor de ceilalți. Țiganul făcu o pauză între melodii cât să-și adune monedele din pălărie și să le ascundă într-un ciorap, apoi își continuă repertoriul. În această tensiune, vocea veselă ce rosti numele următoarei opriri, Voltaire, provocă un oftat general de ușurare. Numai ce opri metroul, când toate ușile zburară în lături și majoritatea călătorilor țâșni din primele vagoane, înghesuindu-se în al treilea. În urmă, rămaseră doar câțiva din cei așezați, care își întinseră picioarele pe banchetele de vis-a-vis și adormiră la loc, plus turiștii, nedumeriți de toată întâmplarea. Metroul porni mai departe.
În al treilea vagon nu mai încăpea acum niciun act. Pasagerii se aglomeraseră ca sardelele în conservă. Toți ochii se pironiseră în tavan. Muzicantul își lăsa acordeonul la picioare, scoase un nai și improviză după o compoziție pariziano-iudaico-românească de Vladimir Cosma, aprinsă din ceva comedie. O bună dispoziție difuză, amestecată cu melancolie, îi cuprinse pe cinefirii cunoscători. Unii seniori începură să țină tractul, tropăind încet pe podea, când conductorul se auzi din nou. Atenție, stimați pasageri! Suntem informați că în primele 3 vagoane au fost semnalați colți de buzunar. Pentru siguranța dumneavoastră, sunteți rugați să vă supravegheați îndeaproape bunurile personale. Cât de îndeaproape, încercă un domn să zâmbească, că deja le simt pe ale tuturor din preajmă. Am un portofel presat pe inimă, o poșetă înfiptă în ficat și alte 2 linii. Un hoț, ca să ne fure, ar trebui să folosească un levier să ne desparcă. Chestie pentru care i-aș fi chiar recunoscător, după care l-aș da, desigur, pe mâna poliției. O femeie își lăsă bărbia în piept. Leșinase, dar nu aveau unde să cadă. Ceilalți transpirau din greu, încercând să arunce un ochi în jur, fără să lezeze onoarea cuiva. Sanabraz, spuse vocea bucuroasă și cu foiul uman se revărsă pe peron spre vagonul al 4-lea, înghesuindu-se fără pardon. În vagonul dinainte rămaseră câțiva turiști americani și bătrâna ce leșinase. Eliberată dintre ceilalți, se prăbușise pe podea. Străinii o culcară pe 2 scaune și își văzură de hărți, convinși că tocmai ce fuseseră părtași la un flash mob parizian. Abia instalată în penultimul vagon, sufocată, dar demnă, mulțimea continuă călătoria. Oamenii umpluseră și spațiul dintre banchete, iar cei până atunci așezați se ridicară pe scaune. Țiganul lăsă naiul pentru o muzicuță și exersă câteva teme de western. Atenție, stimați pasageri, zise conductorul. Suntem informați că în primele 4 vagoane au fost semnalați colți de buzunar. Pentru siguranța dumneavoastră, sunteți rugați să vă supravegheați îndeaproape bunurile personale. Care bunuri personale? Că aici nu mai există persoane. Zici că ne aduce în gula, la misiuni moș. Bine ar fi, că atunci eram tânăr, iar acolo aveam aer curat și răcoare. Pe când aici sunt bătrân și mă șopesc. În sfârșit, măcar am dovada că iadul capitalist există. Ce gula vorbi cineva din spate? Auschwitz, o spune unul care a fost plimbat și acolo și dincolo. Dar aveți dreptate cu iadul capitalist. Iată, e plin de drept. Câteva capete se clătinară aprobator, dar oamenii nu puteau să scoată la iveală pubii comuniști, căci mâinile tuturor erau pliate peste buzunare de la urcare. Ochii ieșiți din orbite de efort ai potențialelor victime refuzară să mai caute agresori și se închisă. Oberkampf, anunță vocea încântată și toți acei călători care în aparență se împăcaseră cu soarta izbucniră în fugă spre ultimul vagon. Trebuiau să ajungă la slujbă. Mai puțin bătrânii care n-aveau ce face acasă și boschetarii care n-aveau nici una, nici alta, dar țineau în același timp să se delimiteze de pleava societății. Nu era așadar altă cale decât să se îndese unii în alții până la pierderea cunoștinței. Țiganul puse muscuța la loc sigur, își drese glasul și se lansă într-o doină de jale cu florituri complicate. Atenție, stimați pasageri! Suntem informați că în toate cele 5 vagoane au fost semnalați colți de buzunar, anunță conductorul Placin. Pentru siguranța dumneavoastră, sunteți rugați să vă supravegheați îndeaproape bunurile personale. Dar nu se poate, sări o doamnă. Indivizii aceștia nu mai au pic de rușine. Ce gula, ce Auschwitz, mormăie un tânăr. Ai zice că următoarea stație e Bastille. Închisoarea, nu opera. Deși prima arăta mai normal și avea deși acustică mai bună. Mă piși pe Revoluția franceză un la altul. Uite unde am ajuns. Republic, spuse vocea pe un ton triumfător. Mulțimea se scurse afară și năvălit pe trepte spre ieșire, răsturnându-l pe muzicantul cu pălăria întinsă. Omul se ridică, se scutură de praf și reveni în primul vagon. Cu acordeonul desfăcut pe piept, își lăsă pălăria pe podea și aruncă în ea câteva monede ca momeală. Ajunși sus în piață, foștii comilitoni făcură câțiva pași, se întoarseră ca la un semn și se priviră acuzator, fără rezerve, înainte să-l vadă de drum. Fetița își împinse nasul spre obrazul conductorului și îl pupă. Tatăl o îmbrățișă. Hai, fugi la școală. Când termin, mă aștept cu minte pe peron până vin și atunci te las să spui numele stațiilor până acasă. Eleva coborâ. Părintele porni metroul aproape gol spre toamnă. Sper că le-a fost învățătură de minte. Dacă și acum mai depune unul plângere, cum am văzut cu cineva în cabină,